Cine să trăiască la mulți ani. A zis că suntem o generație care trebuie să dispărem de pe fața pământului. Nu-ți spun că m-aș fi dat jos din mașină. Mi-a zis, marș afară. De ce mă tratezi cum mă tratezi? Tu nu poți să înțelegi. Eu când ți-am zis să faci doi că unul n-ajunge, acum aveți și tu de unde alege. De 3 ani de când e cu individa asta, uite așa-l duce de cotii să cape un șoricel. Cheile de la casa mea. Te fut în gură. Eu îți jur, mi-am luat mâna de pe tine. A făcut un accident. De aici s-a întâmplat. Ce sărat, ce sărat? Nu vezi că uite ne omoară copiii pe stradă? Ce sărat? Noi am avut grijă și l-am crescut cu drag. Vezi că m-a contactat celălalt șofer. Păi de ce să ne întâlnim? Ca să-și schimbe declarații. Care vrea niște bani, de fapt, nu? Uneori trebuie să mai faci și tu. Să știți că sunt informată. Și foarte pusă la punct și cu intervenții. Să-mi spuneți cât. 80-100 de mii. Bebe. Te duci și îi spui că dacă nu suntem noi să ne agităm, el se termină răul. Dar vreau să inversăm rolurile de acum. Lasă-mă pe mine să te caut eu să văd ce faci. Eu sunt. Eu sunt.